Dar ce facem, dar? Nu știu, că... Hai zi tu. Стесняюсь я все. Noi iarăși ne-am pornit la lucru la Daniel. Eu iarăși sunt asistenta lui, a doua oară. Noi cu Daniel ne aflăm astăzi la muncă, la Daniel. Și eu sunt asistenta lui care nu este achitată, în schimb este hrănită. Nu știu de data asta dacă să-mi plătească sau nu, eu de obicei nu iau bani. Deci noi astăzi o să fim la Mișcani și după amiază o să fim la Oprița. Cei care doresc să se vadă cu noi, scrieți-ne un mesaj în comentarii. Suntem în Vasileuț. Urmăritorii noștri de la Vasileuț, noi vă dăm salutări. Nici nu știi cum blogul nostru a salvat de la Vasileuț cineva. La fel sau de la Moșeni. Mai pe scurt acolo face dilișchi, tu dai să da. Dar eu ne-am găsit ocupații. Eu o să învăț amușul un cântec în limba... și limba... spaniolă, cred că, nu știu. Mi regheses todo lo que soy entero. Și? Mi regheses todo lo que soy entero. Și. Mi regheses todo lo que soy entero. Dați și limbă? Și limba. Spaniolă, cred că, nu știu. Spaniolă. Ce înseamnă? Bogăția mea este tot ceea ce sunt. E tu. Da, nu. Și Valda. Lucrez. Ne lucrează, dar eu am lucrat suficient în viața asta. Не любишь врать. Я не люблю не то, что врать, я обожаю. Problema de dealuri. Cum se spune, tot se începe de la puțin. Acum, da, nu mă duc pe dealuri și pe urmă mă duc și pe la mare, soare, munți. Да-да. Deci dacă data trecut, când am fost cu Dan, am fost pe lângă Nistru și salutam ucraineni. E că acolo crăci Ucraina undeva, dar peste copaci și așa. Astăzi, noi suntem la Prut, la Costești și salutăm România, salut! Fost la Prut! O să mâncăm acuș. O să mâncăm acuș. Aici putea să fie reclama voastră, dar... Noi gata munca pe astăzi. Am înainte cu o nouă pereche de ochelari. Mi-mi place așa zi, mi-mi place. Azi mai vin Dan la tine la lucru. La noi ziua se termină așa, cu ce? Mâncărică. Ce puteți să spuneți dumneavoastră? Nu la masă. Vă poftim la masă.